că legăna. Mie sufletul de dor mare de că sunt departe de-a mea țară. Și de șofer la Segeș Alba, la IFET, la IMTF, fostul IMTF. Da. O viață întreagă ai lucrat la pădure, la IFET. Cum a fost? Cum a fost? Începem cu școala de șofer. Mă, cum să zic, nu a fost rău, că fiind tânăr și am avut ambiția asta. Eu, asta a fost să mă duc la școală de șoferi. Și după ce am lucrat la brutărie 4 ani, mi-am strâns bănuțe și atunci m-am putut duce la școală. Eba, părinții n-au vrut. Deci ți-ai plătit școala? M-am plătit. Deci trebuia anumite lucruri care... Eu m-am dus angajat ca ajutor atunci. Era, te angajai ajutor de șofer pe peridoc, așa se zice acolo, pe troliu, sau pe autotren forestier, așa se zicea la carte pe timpul acela. Da. Ajutor de șofer și în timpul ăsta se făcea și curs de școlarizare în cadrul întreprinderii. Pe ce peridoc ai fost ajutor de șofer? Mă, prima dată am fost pe un buceac care a fost basculă, era 31 Alba 577, era număr de basculă. Ce culoare avea? Culoarea albastră, închisă așa ca în culoarea militară, cum ar veni. Dar nu știu dacă era de la armată mașina sau așa au avut o unitate. Aia a fost prima mașină pe care am lucrat ajutor. După aia am lucrat pe ajutor pe un serios 113 buceag normal, cu peridoc. El era 21 Arad. Alba. Alba, pardon. Am obișnuit, am cu Aradul. 21 Alba. Nu știu, 39, 49, dar nu mai știu numele, deci nu mai dețin. Ăsta era bucea carosată și pus legat la cărlic pe ridoc. Ele așa veneau normal din Brașov, când le lua de la fabrică. Da. Venea carosat, deci buceag carosat, cum a venit, îl lua de la ăsta, de la fabrică, de la autocamioane și le ducea la echipat, ori la Reghin, ori la, nu știu, cine mai echipat. IMTF Brașov. IMTF Brașov, da, da. Și ăla era, deci buceag cu șasiu normal, de serie 113. Nu mai era echipat, deci făcut rol. Din nou, așa l-a Viernil, ăla a fost mașină mai nouă. În ce an a fost asta? Asta a fost în 70 și când am lucrat pe ăsta cu Vernilu, în 73. Uh-huh. 72, dacă în 73, în 73, da, așa. Și ca ajutor de șofer, ce făceai? Prindeai, legai cablurile, chestii de genul ăsta? Deci ajutorul de șofer era prevăzut că el contribuie la întreținerea mașinii, reparații și întreținerea zilnică a mașinii, curățenie unealtă și ajută la încărcatul mașinii. Deci, și la cabluri de deam de acolo de sus, ca oamenii să nu se mai urce pe încărcătură, că noi eram instruiți, deja făceai instructaj de protecția muncii, de urca să nu pici de pe acolo, să nu... Da. Și atunci, pe acolo pe sus, meream, le dădeam cablurile alea, deci, ei trăjeau, legau și... După ce m-am învățat un pic și încărcam cu telecomanda și șoferul stătea jos, urmărea mașina, tot și... No, în doi era mult mai ușor. No, și apoi... Și în timpul ăsta făceai și cursuri. Da, era de obicei sâmbăta și dacă bine mă aduc aminte și duminica s-a mai întâmplat, meream la cursuri. Și peste săptămână pe peridoc. Da, și atunci la cursuri aveam, era un inginer, inginer de profil auto, inginerul Munteanu îl chema, da, Munteanu, care el ne predădea mecanică și circulație și tot le avea, că n-am făcut cu poliția școală de circulație și așa. Uh-huh. Am mers pregătiți când întreprinderea a stabilit, gata, băieți, e o tură de băieți pregătiți, făcea, lua legătura cu miliția și... Și cât a durat perioada asta de școlarizare? Păi,
La mine, normal, perioada era de șase luni. Dar la mine o dura mai mult pentru că eu m-am angajat între seriile de examinare. Eu m-am angajat la ei în 72, toamna, dar în ăsta alt an am dat examenul. Da. Deci, și la școala de șofer ce mai camion ați avut? La școala, pentru școala de șofer de conducere făceam un Carpaț. Militar? Da, timp militar, din acolo, cu tracțiune dublă. Perioada asta cât ați lucrat ca ajutor și conduceați, nu? Da, bineînțeles că așa, da. Deci erați obișnuit cu camionul. Păi da, nu. Eu conduceam pe ăla încărcat, troliu, cu așa, dai seama, gabarit, atunci era carosată. Da, și Carpaț. Și tot aceea, da, și tot aceeași motor, aceeași, nu. După ce am terminat școala, am mai lucrat ajutor o lună jumate, două, nu știu dacă, tot cu șoferul pe care am lucrat înainte și atunci, numai bine, într-o bună zi îmi spune șoferul, zice, fii atent, Petre, zice, te pregătește că iei mașina asta. Bă, dacă zic, asta era mașină gestare nouă, cum să zic așa. Zice că, dar zic, tu ce faci? Zice, eu iau alta. În moment, așa nu vă să-mi spună, zice, te pregătește că e mașina asta. Bă, zic, vă iau, mă. E, după aia am aflat eu că vin bascule noi, buceaguri, bascule noi, și ăsta fiind vechi șoferul, dar nu era bătrân, așa. Da. Dar, nu. Totuși. Omul vreau să treacă pe basculă. Da. El numai bine a luat o basculă nouă și trebuie mi-l-o da mie. Și apoi, doi bătaie, Nicolae. Da. Atunci, în vara lui 74, da, mi-a trimis la... Da, în vara lui 74, mi-a trimis la transport de paie în județul Mihai Dinți, la Cujmirul Mic. Aveam în malul Dunării, acolo. Două luni am stat acolo, am transportat la balozii paie de la ceapeuri, cum erau pe timpul acela. Dar ați desfăcut peridocul și ați luat alea de da, balotiere? Da, aveză din alea făcute, anume pentru baloți. Și atât nu vor fost. Cred că da, da. Niște aveză mari, eu am pus și 320 de baloți pe unul. Dar unde le făceau alea, avezele alea? Cred că, dacă bine mă aduc aminte, acolo le-au făcut la Sebeș. Sebeș Alba? Da. Acolo au făcut că au avut, nu știu de unde, au avut cotele, datele de ele. Deci era un fel de containere, cum ar veni, la care s-a atașat peridop acolo în spate, undeva calculat acolo, așa, și restul s-a cupla cu șaua, șaua normal, un loc la, ca și troliu, ca și o haveză. Da, da, știu. Numai era mai lung decât o haveză normală. Era pentru paie, că zicea că nu e greutate. Erau pentru volum, practic. Da, da, da. Și păi am pus pe aia, ajungeam pe la Fire, pe localități. Oh. Și două luni jumate ai stat acolo? Două luni. Apoi după aia am venit înapoi la Sebeș Alba și îmi dai bataie iară la mușchi. Pe steag n-ai lucrat? Pe steag am lucrat vreo... trei luni jumate, patru, cam așa, chiar la început. Dar așa dacă... Acum îmi aduc aminte că înainte de a veni pe ăsta cu vernilul, după ce am lucrat pe ăla care a fost cu șasiu de basculă, de la ăla de pe basculă, o țâră am luat un bucea care un Carpaț, ăsta, drac, un steag, care a stat acolo în curte și duceam piesă de la atelierul central la atelierul coloanii și înapoi și așa, ba o mașină remorcată dacă trebuia dusă pe ea. Dar nu prea am avut de lucru cu el și atunci eu zic, nu stau pe așa ceva, că nu-mi convine. Cum era steagul? Steagul era așa mai, deci nu aveai treabă cu el să se strâce. Steagul era mai rezistent, mai ăsta, numai el merea încet, era molcuț așa. El merea ca cu o troacă, cu el așa. Care... Se stricau, nu erau defectoase. Era, nu, cel puțin din cât am văzut eu, nu. Nu era mai defectos, era buceagul pentru că era prea aspru. Steagul era mai molcuț, așa, mai tot molcuț. Merea mai încet, dar merea toată ziua și toată noaptea.
dată, nu știu, 5 sau 6, toate aceeași culoare. Era mare coloana la Sebeș Alba. Da, era culoare. Ce? Păi nu știu să spun câte avea, cred că vreo în jurul 40 de autotrolii. Așa multe? Da. Atunci carosate, nu mai știu să spun câte, și bascule iar. Atunci plus erau coloane care aparțineau de Sebeș Alba, era coloană la Cugir. Am vrut să te întreb, la Cugir și acolo aveau multe mașini? Nu știu așa să spun câte mașini, nu mai țin eu minte. Aveau 20-30? N-aș putea să spun, nu știu câte mașini. La Cugir, la Zladna, dacă bine mi-aduc aminte. Cugir, n-ai cărat lemne niciodată? Da. Da? Ce pădure acolo? De la Cugir am cărat mai mult și la Orăștie și la Sebeș. Duceam de acolo, de la Cugir, la Sebeș, în special fagul. Uh-huh. Era pădure de fag și de brad. Astea două specii erau cele mai multe. Zona Cugir. Bradul și fagul. La Cugir nu știu dacă am cărat 10 cursă, din cât am lucrat acolo, dar am cărat mult de la Cugir, de pe Valea Untului, Sâpcea, nu știu cum îi mai zicea, Valea Negovanului, de pe acolo. Da. Și petroliul la cât ai lucrat pe Verdinilu? Păi pe acela am lucrat vreo... N-am lucrat vreo 2 ani, că am venit aici, la Arad. Și pe platformă, pe Buceag, înainte sau între timp? Între timp, așa am lucrat, dar puțin pe platformă, puțin. Nu prea m-a plăcut de ea, cum zic, când duceam groza să mă duc ea goală. Că atâta sărea de mă obosea mai mult ca orice. Să sărea de... eram tot frământ. Da. Dar nu, am lucrat puțin și nu, am spus că nu-mi place și... Asta da, m-a plăcut. Dacă am venit aici, cum au fost părinții veniți aici, am venit la părinți și m-am stabilit aici, atunci am abandonat acolo. Și ziluri ați mai avut acolo? Da, Peridoc. Și ziluri au fost, da, ziluri, steaguri. Deci alea erau, majoritatea au fost, înainte pe când am angajat eu ajutor, deja erau pe... Păi, da, mai circulau, mai erau care circulau cu Peridoc. Nu știu dacă mai a fost o, două, trei, dar foarte puțin au mai circulat. Deci, în 72 au fost cam lichidat, s-au lichidat. Uh-huh. Da. Zilurile, după cât i-au auzat pe șoferi atunci, că nu știam eu să le analizez, erau mai bune decât steagurile. Mai dure, mai rezistente, rusești. Uh-huh. Steagul a fost acolo la Brașov. Da. Da, zilurile și pe motor, s-a auzat și se vedea că erau... Alt glas. Da. Și așa duceau încărcătura. Duceau, da, zilul. Dar și steagul. Nu erau așa iuți, așa nervoase ca și Buceagul, dar se ducea, te ducea încă toată ziua și toată noaptea. Numai, păi, ce tuți așa? Când mergeai cu 60, erai... Da. A, pe când am luat de Buceagul și am văzut că el merge cu 80-90, ăsta e. Da. La ce distanță cărați cel mai departe? Până unde mergeați? Eu la distanță cel mai departe, acolo în zona Sebeș. Cărat de pe la 9800. De kilometri. Mergeam pe Valea Sebeșului până sus către hotarul cu Gorjul. Către... Uh-huh. De pe la Tărtăreu, Valea Frumoase. Ai văzut cabana lui Sadoveanu? Da, a fost de multe ori acolo. Acum e mutată din loc unde a fost, că acolo e baraj, e lac, acolo e apă. A fost cabana acolo, mănăstire. Și le-au mutat? Da, le-au mutat de acolo, din zona... Da, nu se... Am fost de multe ori. Și cât timp făceai cu o cursă?
apoi de la distanța unde duceam de la 90-100 de kilometri, cam o cursă și de mult meream și încărcam a doilea și veneam până în Șugar, până acasă. Cu a doua cursă. Cu a doua cursă, așa mai sara, mai târziu, parcam. Dimineața meream, descărcam și meream și mai făceam mai una până seara. Deci, cum să zic? Trei curse la două zile. Trei curse la două zile, cam asta e dacă mașina merea normal. Deci asta pe timp de vară, pe timp de iarnă, nu puteai să faci că era zăpadă, clonijau zăpezi mari. Și lucrați și iarna. Da, se lucra și iarna, mereau autogredere, buldozere de zăpezau. Într-una. Da, sigur. Și puneam plasă pe roți. Ce jucai ca acum? Da. Da, sigur. Aceea nu erai șofer care nu aveai plasă de... Era în dotarea mașinii. În funcție de cauciuc, plasă de 8,25, de 900, de 1000 nu prea erau la Bucea. Nu prea erau, și da. Dacă erau la peridot, nu erau pe motrice, da, că rupeau grupurile planetare, prezoanele planetare. Dar ăștia plasă pentru 8,25 și pentru 900. Așa erau cauciuc, că se puneau pe roțile motrice. Din fabrică, normal, Buceagul venea cu 8,25. Asta era acolo. 8,25 pe 20. Apoi era plasă făcute, numai fabrica le făcea, sau de unde le aduceau ei, era tot așa, foarte desă câmpii, cum le ziceam, păstăroți. Și atunci îi mâncau o viteză la motor. Fiind cu plasă, se bătea mai greu, deci îi luau o viteză din puterea motorului. Atunci am făcut, scoteam, tot unul scoteam, unul lăsam, unul scoteam, unul lăsam din plasă, le făceam la cuvăcie, avea ferărie coloana, în incinta coloană, da. Ferărie, lucrau doi Ferrari, două simburi. Simpli. Și strung și tot ce-a trebuit, electricieni. Da, sigur, tot. Înseamnă că voi ați avut la 80 de mașini, poate. Nu mai știu să spun, așa de orice caz, a fost parc mare la Sebeș, în anii 70, ce, și înainte, acolo unde a fost IMTF-ul Sebeș Alba, a fost înainte cândva iartul. Așa s-a zis, un fel de irta. Nu, nu, iartul a fost tot IMTF-ul. Nu, iartul a fost. Și la ăsta, la atelierul central, cum îi zicea acolo, se lucrau mecanici pe două simburi. Și acolo se făceau și reparații capitale. Sigur, nu reparații capitale, deci nu simbai șasiu, cabină și așa. Să simbai motor, cutie și din asta. Reparații capitale nu. Reparații capitale se făceau de obicei la Cluj, la Timișoara. Cam astea erau... Care lucra mai bine? Era Cluj sau era Timișoara? Ce să spun... Cam după cum mi-aduc aminte și ăsta, tot cam... Nu zic și la cu icoanele, tot cam un dracu. Ori una, ori alta. Eu numai la Cluj am avut reparații capitale și așa. Da. Am fost cumva mulțumit. Deci schimba ce era trecut pe procesul verbal care se întocmea când ai plecat la facea acolo la întreprindere. Ce trebuie să schimbe? Ce să schimbe. Și acolo te prezentai la IRA unde mereai și ăla tot. Trebuia să verifici bine când mereai după aia, să vedea dacă într-adevăr s-o schimba și să specifica ce să pune nou, ce să pune bun. Recondiționat. Recondiționat și așa. Trebuia să verifici bine mașina, să preiei, că dacă nu, că erai delegatul, deci când ai mers după mașină și răspundeai de mașină dacă nu merea. Da, deci dacă era problemă, de ce ai luat-o, de ce n-ai constatat, n-ai văzut? Mereu că am probă, înainte de a o lua de a pleca cu ea, de la să facă acte de ieșire, plecare, de la IRA, cum zicea. A fost în probă pe dealul Fereacului. În sus, în jos, frâne cu tare. Și atunci la frâne a fost o țărăcelă, nu am plăcut și nu știu, dar un cilindru cu pe spate o cursă deja. Nu știu ce-ar făcut, că nu m-am. Dar care ai dus troliu? Ăla l-ai dus în capitală? Da. Ăla, l-am dus în capitală, ăla, Verdilu, acolo făceam kilometri, nu așa. La câți kilometri se ducea în capitală mașina? De obicei, la 150.000, după cât îmi mai aduc eu aminte. Da. Așa. Dar că am avut mai mult, dar dacă mașina a mers, o răspuns, până când, nu știu, s-a stricat ceva, mai știu ce, și atunci o zis, nu știu ce, are dreptul de recau, o duce în recau, reparație capitală. Da. Și după ce vin din reparație capitală, am mai lucrat o leacă și am venit.
Uh-huh. Și la capitală cum ți-o vopsit-o? Tot așa, tot așa. Și am zis, culoarea să rămână aceeași. Ca să nu mai trebuia să schimb și în talon. Uh-huh. Rămas tot așa, vernil. Uh-huh. Și culoarea aceea, vernil, nu știu cât, că mai scria ceva acolo, ceva... Un cod, da. Un cod.